Regimurile și dietele nu funcționează. Diets don't work. Les régimes et les diètes ne fonctionnent pas. Și o să vă explic de ce nu funcționează în câteva minute, bineînțeles, pentru că știu că voi sunteți ocupați și Dumnezeule, dacă depășește 2 minute, ce mă fac, m-am plictisit, Dumnezeule, trebuie să plec. Așa. De ce nu funcționează? Nu funcționează pentru că sunt bazate pe timp. Da? Deci când ții un regim sau o dietă, ții chestia asta de la 3 săptămâni la câteva luni, mai strict sau mai relaxat, așa, după care ori pierzi, ori nu pierzi kilogramele care vrei să le pierzi, așa, și te oprești. Și faci altceva. Ei, făcând treaba asta, cam 70-80% dintre voi, când faceți o chestie din asta, ori puneți la loc, plus suplimentul care vine de la mama natură, un fel de jackpot. Așa. Ce ar trebui să faceți? Păi, ar trebui să faceți, în primul rând, nu ar trebui să aruncați toate cărțile de bucate și toate abonamentele la sală și la abonamentele la nutriționiștii voștri care îi aveți și așa mai departe. Ar trebui să gândiți nu în termen de regim și de dietă, ar trebui să gândiți în termen de stil de viață. Da? Asta este diferența mare, nu că ținem curi de 3 săptămâni noi ăștia care arătăm mai bine și bineînțeles eu arăt fenomenal. Deci nu e vorba că noi ținem niște regimuri de câte 3, 4, 5 săptămâni și după aia arătăm fantastic la vară. Nu. Diferența între un sportiv de performanță și un individ, o individă care vrea să slăbească, vrea să arate mai bine, vrea să X, Y, Z motive să... așa? Este că noi avem un stil de viață mult mai sănătos decât al vostru. Da? Ăsta este adevărul. Eu mănânc în viața mea, deci nu 2-3 săptămâni, mănânc în viața mea de zi cu zi, mănânc mult mai sănătos decât mănânci tu. Da? Nu țin 2-3 săptămâni în un regim și după aia am terminat, coai, sunt bine, pot să fac flotări pe Instagram. Nu. Noi avem sportivii de înalt nivel, avem un regim și un regim de viață sănătos. Da? Acum, ce ar trebui să faceți dacă aveți deja un nutriționist sau cum ar trebui să se comporte nutriționistul în mod ideal atunci când vă duceți la el și coai, eu ce fac? Da? Nutriționistul nu ar trebui, sau în opinia mea, nu ar trebui să vă axeze rezolvarea problemelor pe un program de 4, 5, 6 jumate, X săptămâni. Da? Nutriționistul sau antrenorul vostru și așa mai departe ar trebui să își bazeze soluțiile care vi le propune pe ceva care să vă schimbe viața în mai bine și nu pe scurtă durată. Da? Deci ar trebui nutriționistul vostru să vă spună, coaie, de ce mănânci doar carne de porc seara, da, doar seara, așa, și doar carne de porc, și de ce nu mănânci în pana mea câte o salată când e 35 de grade afară? Sau ar trebui să-ți spună, coaie, dacă tu dai la plantele tale apă, da? Tu dai la plante apă, nu dai Mountain Dew sau Coca-Cola sau așa. De ce dai copiilor tăi sau de ce tu bei altceva decât ce dai planetei? Da? Niște chestii foarte simple. Deci cam asta ar trebui să facă un nutriționist, un antrenor personal și așa mai departe, în opinia mea. Și asta nu înseamnă că trebuie să vă duceți să vă bateți nutriționistul acum, să vă aruncați cărțile de bucate pe geam și așa mai departe. Dar înseamnă doar că viziunea pe care o aveți mulți dintre voi asupra fitness-ului și asupra dietelor și regimurilor trebuie să se schimbe. Nu stați încuiați spre coaie, trebuie să găsesc regimul ăla de 4 săptămâni care să mă fac așa, că eu am nuntă în 5 luni de zile. Da? Nu ar trebui să vă gândiți așa, ar trebui să vă gândiți, ok, dacă mănânc căcat și mă mișc ca un căcat, înseamnă că o să iasă căcat. Da? Deci ca să nu mai avem ecuația asta, ar trebui ca ceva să se schimbe, da? Ar trebui ca căcat să se transforme în apă, fructe, salată, nuci, chestii sănătoase, da? Chestii bune, chestii durabile și așa mai departe. Și cam asta vreau să spun.
Cam asta vreau să vă spun. Și altă chestie foarte importantă, care, iarăși, din experiență o spun, dacă vreți să arătați mai bine, dacă vreți să slăbiți, dacă vreți să alergați un maraton, dacă vreți să faceți orice vreți voi să faceți în domeniul fizic și pentru sănătatea voastră, nu vă apucați ca animalul de la azi n-am făcut nimic la mâine alerg 7 km în fiecare zi sau azi sau toată viața mea am băut Coca-Cola și Sprite și de mâine beau apă așa, pe viață. Pentru că nu o să reușiți, da? Lucrurile trebuie făcute treptat. Renunțați astăzi la sucuri, mâine la tiramisu. La tiramisu n-aș renunța nicio. N-am renunțat nicio de altfel. Poimeni la niște carne mai grea seara, răspoimeni la ta. Lucrurile treptate sunt lucrurile care durează, pentru că sunt lucrurile care se înrădăcinează în rutina voastră, ca să-i spunem așa, da? Deci faceți lucrurile treptat, pentru că lucrurile treptat sunt lucrurile care se înmagazinează în obiceiurile voastre, în viața dumneavoastră, dragi ascultători. Da? Hai, la revedere! And I'm going to explain why diets don't work in the shortest time I can, because I know anything that passes a couple of minutes is very, very difficult for the internet to digest in our times. Why don't diets work? Well, a diet will not work in general because it's based on time. Yeah. So if you start a diet, a 2-week, 4-week, 7 months diet, it's just a time thing. So after 3 weeks, 4 weeks, 2 months, 5 months, you will go back to your regular thing. You will go back to eating your regular stuff. The change that the diet only incurs in that specific time in which you follow that diet. So if you lose 5 to 10 kilograms in those 7 months, after those 7 months, when you will go back to your regular shit diet, let's call it what it is, you will gain all that weight back, and it will be even harder for you to get where you were after those 7 months of eating clean. Yeah. And that's in generally what happens to most, like 70-80% of people that I've talked to and that I know that want to work out and be healthy and all that stuff, and have tried all the diets out there I've tried, and nothing works. So diets don't work because they are based in time. Now, what does work? What works is replacing the notion that you have to go on a diet with the notion that you have to change your lifestyle. So you can't look at health, you can't look at your body, you can't look at what you're eating as something temporary. If you want to be healthy, if you want to live better from a health standpoint, if you want to do healthier things from your point of view, you have to do things in such manner that they become a habit. So you don't have to go on a diet change, you have to go on a lifestyle change. So many nutritionists, so many people that are experts and you see on the internet will always advertise a 3-week plan, 12-week plan, X time plan. Yeah. Well, these plans don't usually work for someone who is just looking to lose the weight and then it's over for him. These plans will work only if they are followed by a lifestyle change. So don't look at someone who is at the highest physical level of his game, and don't look at sports athletes just like someone that takes a 3-week, 4-week diet and then is okay for the summer. No, me, just like other athletes, I'm not going to consider myself an elite athlete, although I am very beautiful. I do not go on
3, 4, 7 weeks diet, 7 weeks of diet just to look good for the summer. No, I have a lifestyle and an eating pattern and an active life pattern that permits me to be healthy all year long. Now, do I gain weight in some parts of the year? Sure, I do. I just go a little bit stricter on my lifestyle, on my eating, and just be a little more careful, and then I'm all set. But I do not need to change the gears so drastically during my lifetime to pass from a fat slob to a very healthy individual that I usually am. What you need to do for this is, if of course you want a healthy lifestyle, if you just want to eat chips and Häagen-Dazs and tiramisu, which I would also like to eat right about now, go right ahead. But if you want to have a healthier lifestyle, if you want to live at the best of your physical abilities, my suggestion is to start slow and replace very slowly and very methodically all that you are putting in that is bad with things that you know or things that you see that other people are doing and that work. Or if you would like a very analytical expression, shit in equals shit out. If you eat shit, you will look like shit. If you don't move or you move like shit, you will look like shit. You eat, you look like you eat and you move like shit. You are basically that. So don't try to cut everything out at once. Don't try to just start running incredible amounts of time, incredible amounts of distance. Don't try to cut every junk food out of your diet, because it will not work. And it does not work. It would work for 2-3 weeks just like a diet, and then you will say like, fuck it, I need my chocolate, and I'll deal with the consequences later. What you have to do again is to slowly introduce these healthy habits, slowly introduce being accustomed to drinking the right amount of water and drinking only water. Slowly introduce vegetables, slowly introduce salads, reduce the number of red meat, add fish, add all these healthy things that will help you in the long run. Yeah. So yeah, that's about it. Diets do not work. Lifestyle changes work. Diet cannot work if here you set yourself up for a limited amount of time in which I'm strict, I'm gonna do this, and then you just go fuck around. Change your life, don't change your diet. Il ne fonctionne pas, et je vais tenter de vous expliquer pourquoi. Bien sûr dans quelques minutes, parce que actuellement sur internet, si ça dépasse 2-3 minutes, on est en colère. Pourquoi ça dure assez longtemps? J'ai rien compris. Les régimes et les diètes ne fonctionnent pas parce qu'elles sont basées sur le temps. Du coup, quand tu commences une diète ou un programme, ouais, je vais maigrir 17 kilos dans 30 minutes, machin, tu vas perdre X ou Y kilos, tu vas tenir un régime plus ou moins strict pendant la période que le régime dit que tu dois manger X ou Y. Et puis ce qui va se passer, c'est que tu vas repasser sur ta vie normale. Tu vas repasser en mode flemmard. Ouais, une bière, ça va. Un petit coca, ça va. Et tu vas refaire tous les fautes que tu as fait avant de perdre tout ce poids que tu as perdu. Donc, ce qui va se passer dans la plupart du temps, on va dire 70-80%, et je parle de l'expérience, tu vas regagner ce poids et tu vas peut-être augmenter le poids que tu avais au début. Ok? Parce que, et je vais vous donner la solution vite, comme ça vous pouvez aller voir sur Facebook et sur Instagram tout ce qui se passe sur les petits chatons. Parce qu'une diète et un régime alimentaire ne suffit pas. Ce qu'on doit parler surtout, c'est pas de un régime alimentaire, mais d'un style de vie. Ok?
tous les sportifs d'autre niveau, tous les mecs que vous voyez sur Internet, toutes les filles que vous voyez sur Internet en train de monter leur cul et tout ça, même s'ils vous présentent et ils vous vendent des régimes ou des diètes à 4 semaines, 12 semaines, machin, faut que vous sachiez que eux, derrière ça, ils ont un style de vie et un régime alimentaire et un régime de vie actif et sain. Ok. Eux, même si après la saison froide, par exemple, après Noël, ils ont un 2-3 kilos en plus, ils vont tenir le même régime que vous, qui vous vendent pour perdre 2, 3, 4 kilos, mais après, eux, ils sont bons. Eux, ils sont bons parce qu'ils gardent de base un régime sain de vie. Ok. Ils bougent suffisamment et ils mangent suffisamment propre pour pouvoir maintenir un style de vie sain. Donc, tous les nutritionnistes, et je dis pas maintenant, ah, je vais aller chez mon nutritionniste, je vais le buter, je vais le mettre un couteau et faire ça. Non, faut pas voir la chose comme ça, faut juste voir la chose d'une autre manière. Quand tu commences si tu veux mettre ta vie, si tu veux être bien dans ta vie, faut plutôt penser au long terme, ok? Faut plutôt penser à remplacer les mauvaises habitudes par des habitudes que tu vas garder, ok? Donc si par exemple tu tiens un régime de 3 semaines, qu'est-ce que tu retiens de ces 3 semaines, ok? Si tu n'as rien retenu, tu as juste retenu que dans 3 semaines, je peux perdre 5 kilos, il n'y a rien qui va empêcher les kilos de revenir et tout ça. Ok. Donc, à mon avis, si vous voulez perdre des kilos, si vous voulez vous mettre en forme, si vous voulez faire tout ça pour que vous êtes bien dans vos vies, il faut faire les choses euh, dans le long terme et il faut faire les choses progressivement. Ne commencez pas d'un coup, ouais, à partir de demain, je bois que de l'eau, à partir de demain, je vais plus bouffer et tout. À partir de demain, je vais courir 10 km tous les 30 minutes. Si vous faites ça, euh, encore une fois, je parle de l'expérience, vous allez tenir environ 2, 3 semaines. Après 2, 3 semaines, vous allez commencer, ouais, mais j'ai envie d'une chocolat, ouais, mais j'ai envie d'un petit sein, et ça va rien donner. Ok. Donc, ce que je vous propose, ce que je vous suggère, c'est de commencer par les choses que vous trouvez le plus simple. Qu'est-ce qui est le plus simple pour vous? De renoncer à boire des coca ou de renoncer à manger de la viande le soir ou je sais pas. Ok. Dans tous les cas, il faut faire des choses progressivement. Il faut commencer à avoir une vie active et une vie saine progressivement. Et il faut surtout pas essayer de faire des choses de 0 à 20 et après on crache. Non, c'est pas comme ça qu'il faut faire les choses. Et, je vais conclure avec ça parce que je sais que voilà, je commence à traîner. Si vous avez de la merde qui rentre, il y a de la merde qui va sortir. Donc si vous mangez de la merde, si vous bougez pas, si votre vie active, elle est absolument absente, ça va donner ce qui vous êtes. Gros, manque d'énergie, toujours énervé, colérique et tout ça, tout ça. Ok. Si vous changez l'entrée, vous allez changer la sortie forcément. Ok. Allez, ciao.